Extraordinar, doamnelor și domnilor, extraordinar în această seară, Tanaful Fane Dumitrache ne întâmpină cu o suită orchestrală deosebită la Seara Târgoveților, așa cum v-am obișnuit în fiecare miercuri, cu muzică live, cu muzicanți numai unul și unul, cu oameni care prin venele cărora curge numai muzică, iubiții mei prieteni. Ați văzut ce început incendiar, ați văzut ce suită deosebită pe care au pus-o la punct cu minuțiozitate și pe care ne-au prezentat-o în fața întregului popor, Taraful Fane Dumitrache. Doamnelor și domnilor, bun găsit și iarăși vă spun bună seara la Seara Târgoveților, miercuri de miercuri, așa cum ne-am obișnuit, noi alături de dumneavoastră suntem aici ca să vă facem seara frumoasă și să vă bucurăm, să vă încântăm cu tot ce avem noi mai bun și mai de preț. Așa cum v-am spus, iubiții mei prieteni, în această seară am colegi deosebiți, Taraful Fane Dumitrache, pe care o să vi-l prezint în următoarele momente. Și încep de la dreapta la stânga, la vioară, maestru Lucian Stoica. Alături de lângă mine, prim saxofonist, maestru Fane de la Jilava. La nai, nimeni altul decât Ionuț Pieruță. La acordeon, George de la Videle. La clape, maestru Mihai Bobeșteanu. Iar la tambal, cel pe care îl cunoaștem cu toții, Victor Dincă. Iubiții mei prieteni, aceasta este componența Tarafului Fane Dumitrache, cei care vor cânta astăzi live și ne vor încânta cu tot ce au ei mai bun.
Iar nu mai prelungesc suspansul pentru că conducătorul acestor oameni este un solist deosebit, un om care vine cu muzici deosebite, muzici pe placul românului, muzici de taraf, muzici pe care le-a învățat de mic copil de la înaintașii săi, pentru că este lăutar din neam în neam și așa au crescut în familie de lăutari și au învățat muzica din generație în generație. Și astăzi vine să ne-o prezinte în fața dumneavoastră și să ne-o prezinte nouă tuturor românilor, așa cum a moștenit-o și cum a învățat-o de la înaintașii săi, nimeni altul decât maestru Fane Dumitrache! Să trăiți, maestru, bine ai venit în această seară! Te îmbrățișez și îți mulțumesc că mi-ai adus asemenea taraf la emisiunea noastră. Cu mare plăcere și înainte de toate salutăm, spun și o bună seara tuturor celor care se uită la noi. Îți mulțumesc pentru invitație și ce pot să spun decât cei care sunt lângă noi și se uită la noi în această seară, n-aveți ce să pierdeți dacă vă uitați lângă, stați alături de noi că o să vă cântăm în seara asta numai muzică veche și autentică. De la mama ei. De la mama ei pentru toți românii noștri, pentru toți cei ce urmăresc și ne ascultă și privesc la EtnoTV, maestru Fane Dumitrache, alături de taraful Fane Dumitrache, cu mine, cu toată lumea prezentă, bucurăm sufletele românilor. Și acum deja avem o surpriză telefonică, maestre. Vai de mine. Ia să vedem. Alo, bună seara! Bună seara, de la Bistrița, sunt Bohai George, mă numesc. Domnul Daniel, am o rugăminte la dumneavoastră. Da, vă rog. Vă rog frumos să-mi cânte domnul Fane Dumitrache melodia asta cu Fetele lui Tata. Fetele lui Tata, se rezolvă, maestru, se rezolvă. Niciun fel de problemă. Fără nicio problemă, taraful e pregătit. La Bistrița, Năsăuda, să ajungă în această seară Fetele lui Tata, căci dumneavoastră, maestre, ne sună din toată România. Ardeal, Moldova, Muntenia, Dobrogea, Oltenia, Banat. Toată lumea este cu noi. Să vedem acum, ne-a sunat de la Bistrița, Năsăud. Să vedem acum de unde ne sună și ce preferințe aveți, doamnelor și domnilor. Noi suntem aici pentru dumneavoastră ca să vă încântăm sufletele. Zicem din nou, alo, bună seara! Bună seara! Să rămână, stimare! Bună seara, bună seara! Vreau și eu o dedicație. Da? La acordeon o sârbă pentru primarul nostru din comuna Traian, județul Brăila, Nicușor. Cu multă plăcere la Brăila vine o sârbă deosebită. La avem pe George de la Videle aici. Mulțumesc frumos! Cu toată dragostea, stimată doamnă. Vă vom încânta cu ce avem noi mai de preț. Așa că... Vă mulțumesc! Maestre, mergem la cânta Fetele lui Tata și sârba pentru primarul de la Traian, da? Merge! Te rog, maestre! Și bune și rele, dar mă mândresc cu ceva, cu fetele mele. Ele mi-aduc alinarea și mi-alungă supărarea, să le fie bună soarta, fetele lui Tata. Ele mi-aduc alinarea și mi-alungă supărarea, să le dau totul de-a gata, fetele lui Tata. Să le fie bună soarta, fetele lui Tata. Nu muncesc pentru o avere, doar pentru fetele mele. Să le fie bună soarta, fetele lui Tata. Eu mă rog la Dumnezeu să-mi dea sănătate, ca să-mi fac fetele mari și-apoi măritate. Să ne vadă la casă lor, nici atunci n-aș vrea să mor,
să le fie ea bună soarta, fetele lui tata. Să le vadă la casa lor, nici atunci n-aș vrea să mor, să le fie ea bună soarta, fetele lui tata. Bine, Fane! Și maestru Georgică, mi minorul. Domnilor și domnilor, foarte frumos, maestru Fane Dumitrache, alături de tanaful său, muzică veche, muzică curată, muzică frumoasă pentru sufletele dumneavoastră, cântat, atenție, live, aici, în acest moment,
Totul este cablat, totul se cântă pe viu aici pentru dumneavoastră. Proiectul unic din România, Seara Târgoveților, când dumneavoastră sunați și noi vă cântăm ceea ce vă place dumneavoastră și ceea ce doriți dumneavoastră. De aceea vă rog să sunați la 021-255-8535 ca să vă încântăm cu tot ce vă doriți dumneavoastră, atât eu, Taraful și maestru Fane Dumitrache. Avem deja telefon. Alo, bună seara! Alo, bună seara, cu mult respect, domnul Daniel. Sărutări de mâini, onorabilă doamnă. Bună seara, doamnă. Eu sunt din Bușteni, Prahova. A, ce minunată ești, Valea Prahovei. Da. Da, corect. Și dumneavoastră aș dori. Da. Și dumneavoastră, dacă doriți și aveți prioritate și dumneavoastră să cântați din suflet. Sigur că da, drag, sigur că da. Suntem colegi în astea să seară cu maestru. Da. Da, stimată doamnă, maestru. Pentru cine să fie? Și cu maestru. Pentru o doamnă scumpă și prietenă mie, Constanța Călin din București. Cu multă plăcere îi facem doamnei Constanța ceva de București, doamnă. Știu ce se nimerește. Cu multă plăcere. Ce se nimerește? Ce se nimerește? Tanțul caii mei să moară. Faci pe tanț. Mai avem încă un telefon, ia să vedem, Valitache, pe cine ne mai sună, de unde ne mai sună, a fost Valea Prahovei. Ia să vedem. Bună seara! Alo! Alo! Bună seara! Da! Bună seara! Bună seara, stimată doamnă! Mă numesc Nistor Ana. Da, doamna Ana! Sunt din Răcoasa, județul Vrancea. O, din patria vinului, de unde e vinul bun, de la Vrancea. Da. Îl dea-ți-mi toate să-l dea, să scrii sănătos. Doamne ajută, stimată doamnă! Ce dedicație aveți? Domnul Daniel, aș dori o melodie de-a dumneavoastră, cu dumneavoastră, da. Fermierul. Da, doamnă, se rezolvă fără probleme. Face da, maestru pentru doamna de la Valea Prahovei și eu pentru dumneavoastră. Da, mulțumesc din suflet. Cu toată dragostea, vă iubim și vă îmbrățișăm. Maestre Fane, face o piesă pentru doamna de la Prahova. Constanța. Gata. Merge. Merge. Sol majore, maestre. Foaie verde, salcomole, aduc alunții vinole, să-mi îmbunăți la picioare, să mă duc la danța-n vale, danțul. Foaie verde, salcomole, aduc alunții vinole, să-mi îmbunăți la picioare, să mă duc la danța-n vale, danțul. Furița, măi, tanțo, tanța mea, dă-te încolo, vino-n coa, ai o nică, tate! Și eu o danță și-am trimis-o la Constanța. Și-a venit cu ceas la mână și cu burta la gură, tanțo. Tanțo, de ieri ai cinstită, acum erai fericită. Avei casă și copii și la cec suta de mii, măi, tanțo. Sărutați-și vârița, măi, tanțo, tanța mea, tot încolo, vino-n coa, măi, tanțo.
sărutați-și gurița, măi, tanțu. Asta-i tanța noastră, melodia consacrată pe care o cântă maestru Fane. Îmi dați voie și mie acum, maestre. Mulțumesc din toată inima. Băieți, un sol major, sârbă! Și auzi, să înceapă George cu cum face el pe sârba lui. Hai, Georgica! Așa! Piesa pe care a cerut-o doamna cu fermierul o facem. Și-auzi! Cine șade pe ogor toată luna lui cuptor și cu ochii sus pe cer, ăla-i fermier. Cine șade pe ogor toată luna lui cuptor și cu ochii sus pe cer, ăla-i fermier. Și eu tot fermier sunt, cu pogoane de pământ, și-am inima cât un munte, că sunt om de frunte. Și eu tot fermier sunt, cu pogoane de pământ, și-am inima cât un munte, că sunt om de... Hai, căruță! Iau-ți, mă! Hai, hai, hai! Cine stă pe câmp în soare, cât este vara de mare, și pe ploaie și pe cer, ăla-i fermier. Și eu tot fermier sunt, cu pogoane de pământ, și-am inima cât un munte, că sunt om de frunte. Și eu tot fermier sunt, cu pogoane de pământ, și-am inima cât un munte, că sunt și fare de la Jilava! Ia un saxu! Haide! Bine, fane! Haide, mă! Așa, fierbuță! Dar cine toamna adună și potează și cunună și-are stofă de boier, ăla-i fermier. Dar cine toamna adună și putează și cu lună, care stofă de boier, ăla-i fermier. Și eu tot fermier sunt, cu pogoane de pământ, și-am inima cât un munte, că sunt om de frunte. Și eu tot fermier sunt, cu pogoane de pământ, și-am inima cât un munte, că sunt. Am revenit, doamnelor și domnilor, în direct aici cu maestru Fane Dumitrache și taraful dumnealui, taraful Fane Dumitrache. Suntem pentru dumneavoastră ca să vă încântăm cu tot ce avem noi mai bun, să vă transmitem cântecele noastre din suflet, cântecele cu care au crescut moșii și strămoșii noștri și care le ascultă acum, vorba lui Vali Tachi din regia de emisie, clasa înaltă. Dar nu numai clasa înaltă, ci toată lumea prezentă care ascultă Etno TV, ascultă ceea ce noi le cântăm, pentru că avem piese din suflet pentru suflet. Și acum avem iarăși telefon în direct. Din nou spunem bună seara! Bună seara! Alo? Sărut mâna, stimată doamnă! Bună seara, veselie Daniel Trifu! Sărut mâna, stimată doamnă! Sărut mâna! Bună seara invitațiilor dumneavoastră celebrite astă seară! Sărut mâinile, doamnă! Bună seara!
Vreau să vă spun, mă numesc Mariana Stanciu din comuna Bistrești, județul Dolj. Fac parte din lumea veche. Ne bucurăm, iar, Doamne. Iar așa cum ați spus dumneavoastră, domnul Daniel Trifu, ne dați muzică veche. Tot ce este vechi în cultura cântecului popular înseamnă valoare. Iar dumneavoastră, domnul Daniel Trifu, faceți istorie în cultura cântecului popular prin tot ce faceți, prin spectacole, prin emisiuni de televiziune, prin tot faceți istorie. Iar pe cei care fac istorie în orice domeniu, eu îi numesc eroi și vă felicit. Mulțumim, doamnă, mulțumim din toată inima. Vedeți... Astă seară vreau să ascult toată muzica dumneavoastră, nu am preferință pentru că toată este celebră și ofer tuturor locuitorilor din comuna Bistreț, județul Dolj. Vă sărut și o seară bună. Sărut mâna și mulțumim, mâna, doamnă, atât mulțumim eu frumos. Cât și invitații noștri. Vă salutăm și vă mulțumim pentru cuvintele frumoase și elevate pe care ne le transmiteți și de care dați dovadă educația dumneavoastră frumoasă. Vă mulțumim și vă apreciem. Să vedem cine ne mai sună. Ați văzut, a sunat Oltenia, Doljul. Ia să vedem. Alo, bună seara! Vă salut! Să trăiți! Bună seara, bună seara! Capitala. Capitala! Capitala! Capitala, domnule! Capitala! Da, să trăiască! Vă apreciez și vă respect și numai cine se pricepe poate să asculte o muzică de o calitate pe care o difuzați noastră. Vă mulțumim că ne apreciați! Toată aprecierea! Vă mulțumim! Sunt extraordinar de bucuros. Azi am făcut 56 de ani Oh! Și vreau să dedic o melodie, dacă se poate, Salcâmule de la drum. Are mai strofane, Dumitrache, cum să nu? Prietenului meu, Gheorghe Nenu, din Podul Doamnei, prietenilor din Găiseanca, Crevedia Mare, domnului primar interimar. Cu multă plăcere! Și pentru noastră, multă sănătate și respect. Multă sănătate și pentru dumneavoastră acum mulți ani trăiască, maestre Fane. Domnul sol major, maestre, și am următoarea melodie după sol major pentru sărbătoritul din această seară, da? Gata! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Și dăm o mi minor, maestre, să fie pentru respectatorul nostru. La viața mea am o dambla, să dăm la tosit pe ceva. La viața mea am o dambla, ca să joace soacră mea, bă! Mi-a plăcut șpirițul și viața, am dus viața de hazard. Să mă prind în dimineața fără un ban în buzunar. Mi-a plăcut șpirițul și viața, am dus viața de hazar. Să mă prind în dimineața fără un ban în buzunar. La viața mea am o dambla, ca să joace soacră mea. La viața mea am o dambla, ca să-mi cânte vioara, bă! Să mă plâng într-un spre groapă, numai fete de liceu. Am iubit o viață întreagă, am fost mare de repede. Să mă plâng într-un spre groapă, numai fete de liceu. Am iubit o viață întreagă, am fost mare de repede. La viața mea am o dambăla, să dau la toți câte ceva. La viața mea am o dambăla, ca să-mi cânte muzica, mă! Haide, haide, așa mai stată veselie! Hop, hop, hop! Numai fete de liceu. Am iubit o viață întreagă, am fost mare de repede. Când doi muri și mă-i duce, să ciocniți cât un pahar. Puneți-l la un dar să-mi cânte, că a murit un barosan. La viața mea
la mod am băla, să dau la toți câte ceva la viața mea. La mod am băla, ca să-mi cânte muzica, bă! Și fa major, băiții, fa major, i-auzi! Foaie verde, lemn și-un punu, salcă mule, de la drum, mă. Salcă mule, de la drum, te-aș tăia, da, nu mă-ndoră, mă. Te-aș tăia, te, la jumate. Nu mă-ndoră, că mi-ai fost frate. Te-aș tăia, te, la jumate. Nu mă îndur că mi-ai fost frate. Dăm voi acum și mie să interpretez ceva, de după care luăm pauză și revenim cu următoarea piesă. Următoarea melodie. Merge, băieți, un sol minor. Mă bate, vântul mă bate, și din față și din spate, rău mă frige și mă arde. Au și mă pleacă la pământ, dar eu mă ridic și cânt, cântecul și dragostea mi-au mâncat tinerețea, mă. Of, mi-e dragă viața, of, mi-e drag pământul și-ai muri când mi-o fi rândul. Of, mi-e dragă viața, of, mi-e drag pământul și-ai muri când mi-o fi rândul. Așa, fieruță! Și trecui prin lume, trecui ca pasărea pe sub crui, niciun folos nu avui, mă. Păi rămăsei cu cântecul, ca lupul cu urle tu, cântecul și dragostea mi-au mâncat tinerețea, mă. Of, mi-e dragă viața, of, mi-e drag pământul și-ai muri când mi-o fi rândul. Of, mi-e dragă viața, și-ai muri când mi-o fi rândul. Așa, George! Asta e, George! Ce folos că ți-am cântat și tu lume m-ai uitat, când mi-a fost greu m-ai lăsat, lume. M-ai lăsat ca să mă spat, ca peștele pe muscat, cântecul și dragostea mi-au mâncat tinerețea, mă. Oh, mi-e dragă viața,
viața, of, mi-e drag pământul și-ai muri când mi-o fi rândul. Of, mi-e dragă viața, of, mi-e drag pământul și-ai muri când mi-o fi rândul. Așa, Lucică! Știu cânta, când că mi-e dragă lumea din copilăria mea, mă. Eu nu cânt că nu am bani, când pentru ai mei țărani, când te cule și dragostea mi-au mâncat tinerețea, mă. Of, mi-e dragă viața, of, mi-e drag pământul și-ai muri când mi-o fi rândul. Of, mi-e dragă viața, of, mi-e drag pământul și-ai muri când mi-o fi rândul. Să mai vină maestru Fane Dumitrache, e cerut de către publicul nostru. Să mai vină maestru Fane aici lângă mine să mai cânte ceva frumos, maestre. Așa din sufletul dumneavoastră pentru telespectatorii noștri. Da, dăm un fa major, maestre, te rog. Am avut o viață tare fericită, și o nevastă care așa astăzi, așa mâine, așa, Doamne, și poi mâine. Nu am pe nimeni, pe nimeni, câțiva prieteni la masa mea, măi, măi, cu ei îmi beau paharo și-mi cântă lăuntano. Nu am pe nimeni, pe nimeni, câțiva prieteni, uite-i colea, măi, măi, cu ei îmi beau paharo și-mi cânt spre vale, lumea mă vedea.
mă opreau fetele în cale și mă săruta. Mă porneam în jos spre vale, lumea mă vedea. Mă opreau fetele în cale și mă sărutau, la dai da. Așa mă ții toată veselie! Feciorie, feciorie, te-aș mai avea. Nu te-aș da la nicio fată și mi te-aș păstăra. Bine e să fii fecior, bine și sura. Bine e pe lumea asta ca să fii bărbat. Bine e să fii fecior, bine și sura. Bine e pe lumea asta ca să fii bărbat. Așa de fănică! Mă opresc și mă întreabă ce faci, moșulică? El îți zic că mă duc bine și sunt sănătos. El îți zic că am fost frumos și am fost acolo. El îți zic că mă duc bine și sunt sănătos. El îmi zic că am fost frumos și-am fost de folos. Hai, mișcă mâna! La calul bălan, la calul bălan, și șaua-i tăte. Ține mil, Doamne, ține mil, Doamne, nu mi-l pierde. La calul bălan, la calul bălan, și șaua-i verde. Ține mil, Doamne, ține mil, Doamne, nu mi-l pierde. Că l-am mai, că l-am mai pierdut. Și l-am cătat, și l-am cătat vara toată. Că l-am mai, că l-am mai pierdut odată. Și l-am cătat, și l-am cătat vara toată. N-a niciun răspuns, nici guriță, nici guriță de ajun. Foaie verde și-o sipică, am o mandră mititică. Tocmai la urzica mică, aș iubi-o, dar mi-e frică. Taman la urzica mică, iubi-o, dar mi-e frică.
aș lăsa o să mai gărească. Vine altul să o iubească, mai bine să o iubesc eu, mă, că-i fata din satul meu. Mai bine să o iubesc eu, mă, că-i fata din satul meu. N-ai o fată mai frumoasă să ne servească la masă. N-ai o fată mai frumoasă, ia să rau și pe fazbane cu saxofonul, tată. Am revenit în direct, doamnelor și domnilor, alături de Tara Fufane Dumitrache. O seară de excepție la Etno. Ați văzut când se încing muzicanții noștri ce fel poate să fie. O seară deosebită, o seară de excepție, o seară minunată doar la Etno TV, pentru că aici este proiectul unic de pe televiziunile din România, unde dumneavoastră sunați, spuneți preferințele, iar noi vă întâmpinăm live cu tot ceea ce doriți dumneavoastră. Iubiții mei prieteni, telefon în direct avem iarăși. Din nou spunem bună seara! Bună seara! Să trăiți, stimate domn! Domnul Daniel! Vă rog! Vă spuneți ceva Piața Veteranilor din București? A, păi cum să nu-mi spună? La veterani, pe militari, sigur că da! Mi-ați dat un CD cadou! V-am dat un CD cadou, nu? Da, și pentru că mâine fac 75 de ani. A, extraordinar! Maestre Fane, un mulți ani trăiască, vă rog, pentru domnul! Maestre, te rog frumos! Băieți! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. V-am cântat mulți ani trăiască pentru dumneavoastră, stimate domn. Vă mulțumesc și vreau și o melodie care vreți dumneavoastră. Se face, fără probleme. Dacă aveți o melodie pe Valea Pracovei, că eu normal sunt din Comarnic. A, de pe Valea Prahovei. Haideți că da, ne gândim ceva de la Irina, de la doamna și Irina Login. Și le transmit prietenii mei din Comarnic multă sănătate. Multă sănătate să dea Dumnezeu tuturor. Mulțumim frumos că ne-a sunat. Bucureștiul, maestre Fane, este pe Etno TV. Bucureștiul. Dacă tot avem Bucureștiul... Scuze-mă. Am jucăria cu mine. Dacă tot avem Bucureștiul cu noi, pe data de 30... Da. Îi aștept în număr cât mai mare, eu și colegii 30 mei. Aprilie, da? 30 aprilie, da. Așa. Pe 30 aprilie suntem invitați la berăria, nu mai dau nume, da? La lumea berăria! Știe. La berăria H. Da? Vă așteptăm acolo să fiți în număr cât mai mare, să vă bucurați de melodiile mele și... Tara Fufane Dumitrache, acolo. Să fiți cu toții pe 30, pentru că îi veți vedea în fața dumneavoastră. Acum suntem în fața micilor ecrane și avem din nou telefon în direct. Spunem din nou bună seara! Bună seara, domnul Daniel Trifu. Sărut mâna, stimată doamnă. Bună seara, doamnă. Eu sunt de la Galați. Moldova. Moldova. Se face, doamnă. Îmi place foarte mult muzicații dumneavoastră de pe timpuri cum cântam la noi. Așa, eu doamnă. Eu am 74 de ani, fac pe 10 mai.
Vă facem, vă facem cu unia daună. Dumneavoastră. Facem cu unia daună. Dumneavoastră că este domnul Fane ăsta care el e șeful Tarafu acolo, n-ai treabă cu el. Are o melodie și niște cântece foarte frumoasă. Mulțumim. De lupi la inimă. Vă mulțumesc și noapte bună, multă sănătate. Să rămână, stimată doamnă, să rămână. Ai văzut cum a zis Neafane? Mă rupe la inimă. Stai să-i dedic următoarea melodie. Dă-mi un solvinor, maestre, te rog frumos. Trebuie să mai luăm telefon. Mai luăm Bun. Hai, mai luăm telefon, după care dedici ce-ți place și pentru cum vrei. Toate gusturile. Pentru toate gusturile. Alo, bună seara. Alo. Bună seara. Bună seara, domnul Trifu. Să trăiți, stimate domn. Vii cu lăptarul de la Alunis de Prahova. O, Prahova la putere Prahova seara asta. Putere. Trăiască, trăiască. Are 70 de ani. Mulți înainte, să vă dea și Dumnezeu. Și dacă aveți ceva cu fetele lui tata, că n-am decât 3. Fără probleme, se fac fetele lui tata pentru dumneavoastră. Sigur că da. Mulțumim frumos, mulțumim că ne-a sunat, să aveți mulți ani sănătoși și să vă trăiască fetele, pentru că le cântăm noi și când le cântăm noi, sigur vor avea o viață frumoasă. O să vedeți. Ia să vedem, încă un telefon, maestre Fane. Alo, bună seara! Alo, bună seara! Să trăiți! Bună seara! Domnul Trifu, vă rog! Vreau cu domnul Fane Dumitrache. Da? Să ai vede mărăcine de mamă cu biciumine. Să rezolvă! Să rezolvă fără probleme. De asta e maestru aici. Gabi Luncă, cu mult respect, sănătate, toată stima, lumea. Toată stima. Mulțumim frumos. Maestre, ai onoare. Dăm un solvinor, maestre, de loc. Și mi-a crescut în grădină două flori dintr-o tulpină, un bușor și o ganofiță, un băiat și o fetiță. Și mi-a crescut în grădină două flori dintr-o tulpină, un bușor și o ganofiță, un băiat și o fetiță. Să-mi crești mândră și frumoasă. Bujoare la prins, cama cu nestis, ca arufița mea, bun semen cu mama ta. Și fată, ai inimioara păcată, tata care om la coasă, mama ca ajutor în casă. Nu mă tem de zile rele, nici de bătrâneți mai grele, căci urcușu nu-i prea greu, când ai fată și flăcăuă. Bujoare să-mi crești mândru ca povești, ca anufița leasă, să-mi crești mândră și frumoasă. Bujoare l-a prins, cam acunestins, ca fița mea, mulți semen cu mama ta. Ia-uzi! Draga mea, șaua leu mă, bă, și-am zis verde măr domnesc, am iubit și-am să iubesc, măcar că mă prăpătesc. Și ce-mi place, tot iubesc. Am iubit în a mea viață o româncă și o țigancă, o hoasă de bobeșteancă, bat-o noroc cu zobată. Haida, haida, pătrei ori,
viață miroase cura flori. Și buze la micșunele să muște George din ele, bă! Lasă-te buica de mine, ca să-ți fie în viață bine. Eu de tine nu mă las, dar-și mai trage cât am tăras. Fac doi pași și o săritură, hobă la tine, pătătură. Și mai fac doi pași de-i mei, sărut ochii șorii tăi. Sărut ochii și-o spânceană, șalunița de subgeană. Și doi din stă lângă limbă, să te duci la măta știrbă. Zac, tac, stai că te rac, până la ziua raf te fac. Și să vezi că te iubesc, am să te cotonocesc, mă. Naționale sus la deținuți. Dă-mi, Doamne, o libertate la căsuța mea. Of, să-mi văd casa și nevasta și pe măicuța. Dă-mi, Doamne,
Bine, maestre Fane, extraordinar! Cu mare drag! Dă-mi voie și mie o piesă! Te rog frumos! Mulțumesc! Cu mare drag! Mulțumesc! Mergem cu o piesă, spune regia! S-a cerut, ce s-a mai cerut, ce s-a mai cerut? O faci mata următorul program, te rog mult! Mergem cu Salcâmulă de la Domnul S-a cerut, Solul Major! Și-am zis... O făcusei? Nu, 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 că nu vreau să repetăm piesele, o făcusei, nu? Da. S-a făcut, iertați-mă, băieți, s-a făcut Salcâmule. Mergem cu... Sol minor! Luminiță la cămică, doar de tine mi-a fost frică. Noaptea pe poteca stinsă, că nu tu-i vedea aprinsă. Luminiță la cămică, că lumina-ți pâlpâia ca și inimioara mea. Luminiță, lampă mică. Hai, George! Hai, măi, George, mă! Asta-i muzica ce-mi place! De cărbune spune-mi, luminiță, spune-o, la fereastră cum ședeai și dragostea mi-o vecheai. Luminiță, lampă mică, tu vecheai dragostea noastră, lampă cu flacără albastră. Luminiță, lampă mică. Hai, Fieruță! Fă n-ai un să plângă, iubitul meu. Băi, și de cum intram în casă, toți lăsai geana sfioasă, ca să nu te uiți la noi, că ne iubeam amândoi. Luminiță, lampă mică, că lumina-ți pâlpâia ca și inimioara mea. Luminiță, lampă mică. Hai, Fane! Hai și tu, Lucicu, odată! Asta-i, măi, tată, mă! Și-auzi! Iar în noapte luna-i plină, și fereastra mie străină, că de când nu ești la geam, bucurie nu mai am. Luminiță, lampă mică, tu nu luminezi târziu, satul-i mort, drumul-i pustiu. Luminiță, lampă mică, că de când nu ești la geam, bucurie nu mai am. Luminiță, lampă mică, tu nu luminezi târziu, satul-i mort, drumul-i pustiu. Luminiță, lampă mică. Thank you.
Am revenit, doamnelor și domnilor, pentru dumneavoastră în direct cu taraful Fane Dumitrache, cu maestru Fane Dumitrache și cu toată gașca de aici de la Etno TV. Cântăm live, cântăm pe viu 100%, cântăm de adevăratele, cum se zice, pentru dumneavoastră și numai pentru dumneavoastră. Avem din nou telefon în direct, spunem bună seara! Bună seara! Alo? Alo, alo, să trăiți! Oh! Bună seara, să trăiți! E la Ion Strică de la Bârla. Da, să trăiască domnul Daniel Trifu și invitații dumneavoastră! Trăiască toată lumea prezentă pe telefon! Și din Bârla să trăiască! Toți bârlenii să trăiască Bârla! Sigur că da, domnul Daniel. Aș dori o chestie. Femeia frumoasă nu se ține închisă în casă vara la Mamaia, iarna la Sinaia. L-au zis, măi, fraților! Care cântă Lorena. Lorena o cântă această piesă. O cântă mulți muzicanți. E adevărat, domnule, dar ești cam... Mâine seară cam în vârstă, domnule. Invitatul dumneavoastră mâine seară. Vă urmăresc. Suntem aici mâine seară. Atenție! Sunt cu ochii pe dumneavoastră ca pe butelie. Să trăiești, tată Ioane! Trăiești, tată Ioane! Gata! Mulțumim, mulțumim! Ai văzut, oamenii ce ascultă la Bârla. La Bârla? Hai, drumla, câți, păți! Vara la Mamaia, iarna la Sinaia? Păi cum? Alo, bună seara! Mândrosi. Bună seara, bună seara! Sărbuna, doamnă! Sărbuna, doamnă, bună seara! Vasilica din Dâmbovița! Dâmbovița! Să trăiască! Aș vrea să fac și o dedicație pentru toată familia mea compusă din soră, cumnat, nepoți, copii să și pentru dumneavoastră! Să fie, stimată să doamnă, fie. Și vă mulțumim! Și aș vrea o melodie cu dumneavoastră, domnul Daniel, dacă se poate. Ce melodie, doamnă? Mare drag. Orice melodie, dar să fie cu dumneavoastră. Gata! O să fac eu o melodie și încheie maestru Fane după aceea. Mulțumim frumos, stimată doamnă. Maestre, o singură piesă fac eu, după care colaj și atacați până la final. Frumos. Băieți, iubiții mei, hai să facem să mă gândesc pentru Naion Steche de la Bârla. Nu merge, nu merge, că nu-i pe cala podul meu cu Mamaia, cu Sinaia, cu astea. Da? Ah, gata! Ia uite, a zis maestru Fane, cel mai bine. Ionel Ionelule, sol minor. Ionel Ionelule, nu mai bea băiatule. Ionel Ionelule, din câte repedele. Ionel Ionelule, nu mai bea băiatule. Ionel Ionelule, din câte repedele. Și când se duce luna la culcare, cine-mi umblă bea prin cârcimioare? Și în fiecare dimineață, păi cine-mi stă cu felinarul în brață? Păi este Ionel, bate-l norocul, păi care bea acasă și nece focul, păi focul care-i frânge inimioarea, fiindcă nu-l iubește mărioara. Ionel, Ionelule, nu mai bea băiatule. Ionel, Ionelule, fiindcă de repedele. Ionel, Ionelule, ia și bea băiatule. Ionel, Ionelule, fiindcă de repedele. Hai, bă! Și ce-ai cătat, Ionel, la mărioara, că ți-a pus pe flăcări inimioara? Pentru ce te plângi tu, măi băiete, că-și pământul este plin de fete? Păi, dacă vrei să mă uiți de mărioara, haide, dar cu Ioana într-o seară, să culegeți dalbe floricele, păi să priviți la lună și la stele. Ce? Maestre, două cuvinte vreau să spun oamenilor. Că sunt foarte bucuros că ați venit în această seară la noi la emisiune. Da. Vă mulțumim dumneavoastră, întregului taraf, pentru că ne-ați cântat cu atâta dragoste și cu atâta foc.
Vă așteptăm ori de câte ori doriți. Suntem aici pentru dumneavoastră. Telespectatorii, vă mulțumesc. Mulțumesc întregii echipe Etno TV. Și nu uitați, doamnelor și domnilor, în fiecare miercuri seara, Seara Târgoveților va fi aici cu muzică live, cu solicitările dumneavoastră și noi vă cântăm de adevăratele pentru dumneavoastră. În finalul acestei emisiuni vă va cânta maestru, m-am zăpăcit, Dumitrache, împreună cu taraful său. Pe tot finalul emisiunii, eu mi-au la revedere de la dumneavoastră și ne vedem miercurea viitoare. Maestre! Vreau să mai anunț o dată. Vă rog! O să-i rog pe toți cei care gustă muzica mea și care ne apreciază atât pe mine și pe colegii mei, pe data de 30 aprilie, dragilor, la Berăria H ne găsiți live, tot la fel, alături de colegii mei. Deci nu uitați! 30 aprilie, începând cu orele 19.45. Mulțumesc frumos! Daniel, mulțumesc! Să meargă muzica și pentru invitație și... Dăm o minină, maestră! Eu la revedere! Ne vedem miercuri viitoare! La șolpan, la căruce, la Marisa speră încinată, patru Dumnezeu să o foie verde, foie la șolpan, la coro, o vocea înaltă, la Marisa speră încinată, pa tot Dumnezeu s-o ocupată. Ce dor, ce chin, ce jale, pe la poarta Dumnezeu. Ce dor, ce chin, ce șale mă, mă prăvedesc în ziuare.
poftă n-ai făcut. Fă-ți acum și mâine să nu te mai uit. Te-ai făcut vreodată bine sau de n-ai făcut? Fă-ți acum și mâine să nu te mai uit. Of, Teodoro, Teodoro! Și tu, Tănțico, Tănțico! Și tu, Rodico, veniți, veniți, dă, mă iubiți! Și tu, Florenzo! Și tu, Violeto! Veniți, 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 dă, mă iubiți! Și la, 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 la. Scoate la primăvară, la albe, ca târâta tăceană. O
Oi, o vovo, leniță. Mulțumim!